Foarte mult ați întrebat de rețeta de mămăligă. Merg acum la Nea Dorel să vă arate cum o face el, cum pescuiește el cu mămăligă pe sălbatic. O să vedeți că sunt mai multe chestii. Prima oară o fierbe mămăliga simplă, apă cu făină de mălai. După aia ia mămăliga și o amestecă cu făină albă sau cu gri sau cu din astea. Dar o să vă spune el mai încolo. O să vă spune el acum când merg la el. O amestecă și cu nadă uneori. No. O să vă explice Nea Dorel. Deci, mi-a făcut o cantitate cam aproximativ, eu fac la orice, nu fac la măsura exact. Păi și eu fac tot așa. A. No, cam cât aș vrea să folosesc mămăligă, cam cât am nevoie. Dacă fac la mai mult, atunci fac mai multă apă și mai multă făină. Și depinde ce făină este, că uite, asta e o făină mai fină, de mălai. Și atunci trebuie să pui mai puțin albă. Dacă e de aia mai dură, că eu am văzut la tine pe ce ai cam adus-o aici. E mai dură. Ai văzut că e mai dură, o văzut eu, nu? Da, no. E mai fină. Atunci trebuie să pui mai multă făină albă. No. Eu cam la o parte de făină de mălai, a treia parte pun făină albă. Lasă apă să crocotească și o bagi aici. Pe toată, de data ați băgat. Păi cam tot odată, dacă nu mai las un pic, dacă se văd. Oh, mai puteam încă să mai bag. Lasă fiarba. Nu. Dar aici cred că ați spus cam 200 de mililitri de apă și... Mă, cred că mai mult de 200 de mililitri. 300, cam așa. 300. Da, oricum. E de 1,5 litri oala. Nu, și-a fost apă cam până pe aici. Nu, a fost 400 ml, poate, da. Și mălai cam... Nu, păi cred că am pus acolo 300 grame de făină de mălai și 100 grame de albă. Deci 400 de grame în total. Nu. Nu, apă s-ar vedea că e un pic mai mult. Acum lasă clocotească, ea bine să se evapore. Dacă totuși văd că este multă, scot în ceva, într-o cană, scot din apă, că nu pot să pun altfel de apă, dacă mai trebuie pe urmă. Și pot să-mi scot acolo într-o cană, ca să am apa ei. Și... Nu. Asta ce arbă, 7-8 minute, nu? 7-8 minute, nu? Da. Mă văd, dacă nu, mai scot un pic de apă aici, ca să o am eventual când trebuie adaos. Da. No. Am băgat un pic de șofran să fie mai galben. Bine, și un pic de șofran. Da, nu am băgat direct în apă. Direct în apă, șofran. Da. Ăla l-ați luat de unde? De la magazin, de pescuit? Dacă pătați și eu acum, adică, nu? Șofran, eu știu că am cumpărat și o dată de la magazin de pescuit. Da, yeah, nu. No. Era la pliculețe. Nu aduc nici în apă. Să fie mai galben. E. Yeah. Vezi tu, alta te place să fie mai roșie, alta te mai galben, alta mai albă. Crapul știi că el e, nu știi ce nuanță la pucă să-i placă. Nu, nu, așa e la crap, nu. Da, unii îi place roșu. Da, nu. Făcălețul e fain. Îți place? Păi trebuie. Băi, e luat din natură, băi. Făcăleț din natură. Făcăleț eco. Să-i mai dă și o gaură să-l agățăm undeva sus. Bă, că totuși apă multă, lasă chiar mai mult, nu e o problemă. Mhm. Da. Băi să-și mai din când în când, știi, să nu se... Prin vede cum. Mestecat din când în când să nu se prinde de cum. Da, da. Deci se întărește. Da. Cu făină de aia veche, care e ispirată de mult timp, s-a făcut ca terci.
S-a făcut, nu s-a legat, nu? Nu s-a legat deloc, măi. Pâinea veche de mălai. Da. Și că s-a luat să Cristi de pe bâzic. Uite, după vreo 4-5 minute maxim, deja se întărește bine de tot și încă nu e amestecată complet. Încă nu e amestecată complet. Focul mic. Da, acum, dacă ar fi mai mic, așa e ochiul ăsta de... Deci de focul cât mai mic. Ar fi mai mic ochiul. Că faci puțină, nu faci multă. Nu ai să faci dita mai oala. Uite ce bine s-a legat deja. Deci... Ar fi minunat acum cât ia, cum e de tare. Da. Da, cred că se face mai tare. Da, se face mai tare, știi, se reziste, că apa e murdară, nu mănâncă cum trebuie pești. Pești și atunci se reziste mai mult. Apa e murdară. Intră cu frunze. Asista ce cu dorel la rețete culinare. E bun. Și acum? Da, sigur. Da, și ce o lau la răchit. Dacă e mai tare, tare, încă nu e tare, tare. Dacă e mai tare, tare, atunci o iau cu lingura, o lingură, o apăstăță și pun o cârpă umidă deasupra pe ea. Umedă, umedă. Yeah. Se intră un pic de... Se intră un pic de umedală. Ia că acum e numai bine, o las așa fără cârpă. Mă bate în găleata, în geamă cu apă. Nu. Dorel. Nu. O las așa să răcească ea se. Fac în așa măsură ca să nu prea intre aerul să-și facă coadă. O presați cât mai bine. O las cât, știi, să fie lipită de oală jos. Să facă coajă pe acolo, să arunci multă, ne? Coajă pe urmă nu poți să o mesteci, să o frământi. Da, da. Dar chiar asta, deci, o mai frământați? Da, pe urmă iau cu lingura de aici cam cât folosesc. O frământ și cu aia lucruri. Mai iau o altă bucată. Deci da. Nu o frământați toate dintr-o dată? Nu, nu, nu. Cam pe cât îmi trebuie. Deci aia e amestecată cu nadă, asta da? Asta e amestecată cu nadă. De aici ai adus tu aia pentru crab cu ceva, nu știu, cu miere de albine ceva. Da. Deci ați făcut mămăliga mai moale. Da, am făcut mămăliga un pic mai moale și amestecat eu cu nadă. Iar cât folosești este bine. Cât folosești? Nu toată mămăliga. Nu toată. Iar îți mai iei o bucată, iar mai amesteci. Da, da. No. Că se întâmplă că de căldura și să moaie de numa. Da, da, da. No. Și atunci... O arunci, adică mai poți mesteca încă cu nadă, iar să mai întărești. E nu prea o mai întărești cum trebuie, dacă o mai întărești cu pezmet. Deci cam asta e cantitatea cea mai bună de... Da, nu, mă, depinde câte bețe ai. Bine. Nu, dacă folosești la 3-4 bețe, e puțină, știi? Trebuie să faci două boțuri, știi? Da, da. Cam asta e, nu-i mare. Iară ții cu o cârpă umedă. Pui pe ea. Da. Deci dacă ți-a se moale rău, dacă ia se moale, moale de numa, vezi că nu e, nu știu ce, atunci cu niște nadă de aia, nu știu ce nadă ai adus anul trecut de se întărea mai repede. Era din aia gumi, așa se numea. Nu, cu aia o întărești imediat. Da, da. Dacă nu, cu pezmeci. Cu pezmeci. Cu pezmeci. Iar nu te-a pus să faci dita mai bucata, iar bucata mai mică. Că dacă s-a crește un pic și pezmetul, că și pezmetul la urmă e din pâine. Da, da, da. No. Și dacă de căldură se crește și ăla și se moaie. Iar îți faci numai câte cantitate cât îți trebuie. Da, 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 da. Și cu gris amestecați? Și cu gris, în loc de făină albă. În loc de făină albă se pui gris. Vezi cum avusești făina asta mai fină, ce avusei eu, adică ce avusei eu.
băgam gris, iese un pic altfel, mai tare iasă. Da, nu. Mai tare să leagă. Eu că folosesc făină albă de obicei. Făină albă, da. Bun, mă întorc și eu la bețele mele, la bățul meu de fapt, că azi dau doar cu un băț. Deci azi că am văzut care-i treaba cu mămăliga. Nu ți iasă tot timpul, s-ar putea să nu ți iasă din prima, dar trebuie încercat. Ați văzut, nu există cantități exacte, să zici, pun 200 de mililitri de apă și 200 de grame de făină, nu știu ce, nu știu cum, și la amestec și gata iasă. Nu. Mămăliga se face la ochi și eu tot așa o fac, exact cum o face Nea Dorel. Pun apă, pun acolo, cum o zice Nea Dorel, o treime făină albă și două treimi făină de mălai. Dacă o vreți un picuț mai tare, pune jumate făină albă și jumate făină de mălai, de atunci nu, iasă cam tare. Da, așa e cel mai bine, cam o treime, cam un sfert chiar. Depinde exact cât de moale vreți să fie sau cât de tare. Ați văzut, se bagă acolo și încerci. O lași la fiert. Nu amesteci așa de la început, dintr-o dată, așa câte un pic, câte un pic. Câte un pic, cât să nu se prinde de fund. Da. Și cam asta e toată treaba cu mămăliga. Trebuie încercat, pe încercate. Ați văzut ce o zice și Nea Dorel, dacă cumva ai pus prea multă apă, la un moment dat scoți pur și simplu din apa aia, după vreo 3-4 minute de fiert, dacă vezi că e chiar multă, multă apă, scoți din apa aia. Da. Și cam asta îi. Dar trebuie încercat, ăsta e tot secretul, trebuie încercat și atunci o să vă dați seama ce și cum. Cu timpul, cu experiență, poți să faci cantități mici și atunci îți dai seama, te prinzi cam cum stă treaba. No, ăsta e bățul meu, dar nu, deocamdată nu mișcă în zona asta. Iar a crescut mureșul, iar e tulbure. No, mai stau un pic, mai mult am venit ca să vedeți și voi cum face Nea Dorel mămăliga. Deci simplu și ușor, dacă ai răbdare și dacă insiști, dacă încerci.